Salutare și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal. Acesta se numește Zinet. Rolul acestui joc, să zic așa, este de a explora lumea pe role. Este un joc destul de drăguț și dacă vreți să-l jucați, vă las link-ul de descărcare în descriere. Se poate juca și pe consolă cei care aveți. Momentan eu îl joc pe PC. Back. New game. Mail received. Haideți să Mail începem. received. Mail received. Mail. E-mail. Putem umbla și pe telefon. Exit. Avem și Twitter, avem. Am crezut că e internet. Da, haideți să începem. Ce este frumos, urmele lăsate de role, uitați-vă. Și mai este o chestie, uitați, dacă ați greșit, putem da înapoi timpul. Să rămânem din momentul unde am greșit. Haideți să plecăm de aici. Mail. Mi se pare un joc destul de drăguț la prima părere. Haideți să prindem puțină viteză. Mă scuzați, am greșit. Puteți să mergeți și pe pereți. Chiar îmi place acest joculeț. Nu știu dacă și vouă vă place. Și chiar aș vrea să fac o serie cu acesta. Uitați, am greșit și acum dăm înapoi. Mi se pare extraordinar acest mod. Ne întoarcem. Am aterizat sus. Este un joculeț cu grafică simplă. Sigur o să fie cineva care o să zică că acest joc va avea, că are de fapt grafică foarte scăzută. Dar mie chiar îmi place grafica, n-am nimic de comentat de grafică. Să vedem unde ne ducem. De unde am plecat. De fapt, hai să dăm înapoi.
putem să dăm. Dați să încerc ceva. Să revenim acolo sus. Așa. Nu pot să ajung pe partea asta. Și nu uitați, dacă vă place, să lăsați un like și să vă abonați la canal pentru mai multe episoade. Mă amețește, sincer să fiu. Tot încerc să ajung acolo, dar nu pot. Mai încercăm o dată cu mai multă viteză. N-am mai apucat. Da, și cam atât pentru acest mic episod de prezentare. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like și să vă abonați la canal.